Familie, suntem în Nairobi, în Kenya și suntem în mijlocul celei mai mari mahalale din Africa, unde estimările zic că sunt aproape sau în jur sau peste 1 milion de oameni. Deci în locul ăsta sunt 1 milion de oameni în felul ăsta, oameni care trăiesc cu mai puțin de $1 pe zi, adică cu 4 lei pe zi, cam asta este media de venit. E șocant, de-a dreptul șocant. Ok, hai să explorăm cea mai mare mahala din Africa. Noi poate nu suntem obișnuiți foarte bine cu termenul ăsta de mahala, dar numim țigănie. Acum nu e o chestie rasistă sau ceva, eu iubesc țiganii, dar în general la marginea unor localități există o parte de asta de oraș foarte săracă, cu case dărăpânate, cu oameni care abia trăiesc de pe o zi pe alta. Și da, slamul ăsta, mahalaua asta este cea mai mare din Africa și o să mergem fix în mijlocul ei. Am intrat în Kibera și deja prima impresie, vă spun, este de șoc. O aglomerație foarte mare. Noi. Primul lucru pe care îl vom face în Kibera astăzi, pentru că este duminică, este că vom merge undeva la o biserică. O să vă arătăm și vouă să vedeți cum este o biserică în Africa în general și cum este mai ales aici, în mahala. Acum am luat-o pe jos, se vede foarte clar că noi suntem străini. Vă dați seama, suntem singurii albi de pe aici. Și mare activitate și viață în mahala. Mare activitate. Vă explic puțin. Moses, prietenul nostru kenian, la care am fost invitați în ziua de Crăciun, poate știți video-ul ăla cu supa din cap de capră. Da, uite, el e Moise. Deci, pentru că voiam să vizităm Kibera, l-am rugat să ne ajute și să ne facă legătura cu niște oameni care s-au născut în Kibera, trăiesc și au inimă pentru Kibera. Și uite, așa am ajuns la biserica aceasta. Pastor of this church, you saw the building, that's a church, and this one also. He's a pastor, and he has a heart for social ministry, social development. So he doesn't just do church only. So, ce se întâmplă aici este că pastorul ne-a primit, ne-a zis bun venit și acum o să intrăm în biserică. Hai! Praise be to God, church. I thank God this morning because He has accorded us a nice time and a privilege that we may see such like a day. We are privileged today to visit. Asta e o chestie oarecum comică pentru noi. Astea
treia biserică, da, în care mergem și ori te cheamă în față, ori te pune să te ridici și oamenii te salută, te pun să zici ceva de bun venit sau ceva de genul și da, a trebuit să ne prezentăm și noi. A fost interesant. Bun, acum ne-au adus înapoi în birou și ne-au adus să servim ceai și ceva mâncare. Binecuvântăm și să mâncăm. Da, binecuvântăm și mâncăm, tu? Absolut. Da, absolut. Melissa, vrei ceai? Nu. Nu? Eu vreau. Nu. Eu vreau. Tu vrei un ceai? Da? Scarlett? Poate gust, nu? Vrei? Gust. Guști? Mi-mi place unde mâncăm noi aici, așa, relaxant. Da. Ceai cu cafea, cu toate, cu lingurițe, cu zahăr, cu tot, bă, cu pâine, cu tot. Tata, te iubesc, mă, ai o inimă de aur, trebuie să învățăm de la tine. Spălați-vă pe mâini, haideți! Să vedem cu ce ne servesc. Ouă fierte, cu lapte și cu cacao acolo și cu pâine. Avem și sare și asta e o masă foarte faină. Most people have the narrative of maybe the slums are not secure, maybe there are crimes everywhere, but that's not the case in most of the slums. You find that they are friendly if they see the wazunis. Yeah. Aici este biblioteca lor. Wow! Hai! Să mă luat de mână așa direct. Yeah. Deci aici este o sală de clasă unde se adună toți copiii de prin împrejurim și se face școală cu cei care nu fac școală și after school cu cei care sunt la școală. Misiunea lor aici este să se implice în comunitate pe toate părțile. Nu doar au o clădire de biserică, ci clădirea aia o folosesc pentru școală, pentru întâlnire cu bărbați, de femei, educație în general. Deci noi la școlile noastre românești ne plângem că nu s-a terminat de zugrăvit clasa sau e o ușă zgâriată sau ceva, dar să ai o asemenea clasă, uite Liviu, să ai în clasă, să ai nisip cu betoane, cu roaba, cu asta. Ce tatix? Ce tatix? Ne-am putea să sune la ora 7 ca să fim de vreme tare aici, să avem o zi plină. Am fost invitat și de o persoană de legătură aici, am fost invitat să aibă o biserică. Am putut să-i cunoaștem și pe oamenii de aici, care sunt cu inima foarte deschisă și foarte căutătoare de Dumnezeu. Sunt oameni sinceri. Ceea ce îmi place aici, deci vă zic, eu pot să zic că eram mai fandosită. Pot să spun că sunt mai sensibilă cu mirosurile, mai mi scârbă repede la orice mâncare care nu mi se pare prea igienică. It's ok. It's ok. Oamenii sunt foarte simțiți aici. Chiar sunt simțiți imediat. Au un bun simț pe care noi, ăștia educații, începem să-l pierdem. Wow! Deci acum suntem pe o străduță mică, tati. Deci ce străduță mică? Aveți grijă la cap! Ce construcții aici! Wow! O să intrăm într-o casă, să vedem cum arată și într-o casă. De aici. Am zis unde e? Dă mâna. So as you can see, people are doing washing. Yes. Today is on a weekend. Hello. So mostly on weekends, people do cleaning. Yeah. Da.
Aici e într-o casă la cineva acasă mergem. Wow. La cineva acasă mergem. Welcome. Uite camera. Ok, deci suntem la cineva în casă acum. Ok? So this is somebody's house? Yeah. So we have the bedroom, the kitchen just around, and yeah, you can come in. Come in. Yeah. Ok. Just come in. Deci acum suntem într-o casă în Kibera. Deci aici este dormitorul. E o saltea. Come in. Vezi? E o saltea cu patul. Acolo în colț de tot este bucătăria. Și aici este... This is decoration. Yeah? Yeah, this is decoration. Yeah. We call it interior design. Yeah, design. Yeah, exactly. This is for design. So this This is a bit better. This is a bit better than normal. Mostly those who are living along the rivers. Yeah? Yeah, it's really bad. This Dar is pot a să mă duc acolo să all văd house. Poți. Hai. Du-te, că vin cu tine. Haide, acum mergem în bucătărie. Ok. Oh, ce veche e. Da. E... Wow. Wow, asta e veche, tata. Wow. Da. Deci aici este bucătăria. Ce este living-ul? Nu, o familie. O familie. De câți oameni? Familie, de câți copii au? Now the parents are the ones who sleep on the bed, but the children just have to squeeze themselves down. Ce faină e chestia asta, ia uitați. Cât sunt? Hai să vedem câte familii. 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Deci în casa asta avem 7 persoane. So you can't be sleeping in the same house with your parents when you reach like 18 years. So they have to move you out and maybe find another shelter for you guys. So for the time being, if you can, you're not be able, like you won't, you're not in a position to support yourself and start living by on your own. So as you can see, they normally do business of selling sandals for them. That's to bring another income. Yeah. Okay. So this one uses kerosene. Okay. So they normally use kerosene and put it inside. Then they light it up. There is a jiko. Let me show you. So for this one, I use charcoal. Șocant. Sunt săraci și mi-e milă de ei. Și acum am învățat să apreciez chestiile pe care le am. Și să nu mai zic vreau aia. Și cum să-i putem să-i ajutăm? Să-i dăm bomboane, să-i facem fericiți, să-i dăm bani, nu știu, hai să-ți. People can be electrocuted. So normally we advise children walk. Da. Ce auzi, ne-au sfătuit ca să nu ne atingem de nimic ce e metal, pentru că din cauza că nu au tras bine curentul și nu-l trag bine, te poți electrocuta. Deci au locuri în care te poți spăla la comun și da, costă cam 10 shilling apa caldă și 5 shilling apa rece. Asta costă un duș. The seasons when the water maybe it's kind of like the water is challenging, they increase The price goes back up. Yeah, it goes up. So because people are fighting for water. Right. Yeah, so you'll have to pay 10 shillings either it will be it cold or warm. Yeah. Wow. Dar cei mai mulți oameni se spală într-un lighean în casă. Asta nu, românii nu sunt străini de asta, dar imaginați-vă că estimările spun că aici trăiesc aproape 1 milion de oameni în felul ăsta. We are visiting Kibera and we're just looking around. That's nice. Yes. You're welcome. I'll show you this one if you want to see. Yes, what is here? A washroom. No, yeah. So you see that one is a pit of a drain. Ah, So that's how the big aici way- este toaleta. Okay. Yeah. But So that there's one any is- drain? No, of no, the no. waste? So when it gets filled up, Yes. they'll call people to empty it, but the entire community will come like contribute. So the government tried to build washrooms for people, like you see that one, 110, but they didn't finish it. So people had to improvise their own, like these ones, to share the entire community. So that Yes. when it gets filled up, the people using the washroom, they're going to contribute so that it can be drained out. Yeah. Yes. So sometimes it remains closed because of the children that they might get sick and fall inside. Aha. Yeah.
Ce s-a adunat aici de copii? Jumbo! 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 Mama, aici miroase cam dubios aici. Așa se spală. Fără o mașină de curat. Fără mașină de spălat. Da. Fără mașină de spălat. Păi, mama, ce e aia? Este aia galbenă. Aia este o perie. Nu, este aia galbenă. Care galbenă? Aia galbenă. De acolo. Aia galbenă. Nu spală, mami, spală, e un săpun. Aia galbenă. Da, este un săpun. Da. Copiii sunt curați, deci copiii, am intrat în casa lor, am văzut Acum, unde locuiesc. Cel puțin la cei care am fost noi. Dar în general nu sunt curați. Da, iubi. Unde am mers în familie, copiii erau curați pentru unde locuiesc, e pământ pe jos, noroi peste tot. Corect. Și ei erau cu un tricou, aș cura că ar fi prăfuite sau... Nu. Da, da. Aio. Good. Aio. Good. Aio. Aio. Good. Da, vedeți voi prietenia asta a oamenilor. Zâmbetele astea. Yes, they are very friendly. Prietenia asta a oamenilor și zâmbetele lor, astea schimbă totul, astea fac locul mai frumos. Poți să stai în palate, poți să ai toată averea din lume. Că dacă ești nefericit și e așa tot timpul, asta o atmosferă din ea de n-au nicio valoare. Oamenii încearcă să se păstreze curați, încearcă să se păstreze modern cât pot. Am văzut că au tot felul de Hermes, surfeiete. Gucci. Vor și ei. Ce? Vor și ei, drăguți. Da, vor și ei. Chipsuri. Face chipsuri, așa-i? Da. Este o viață pe care nu ne imaginăm. Adică nu știu dacă mi-aș imagina să trăiesc câteva zile în condițiile astea. Oamenii au încercat să-și creeze aici o comunitate cu fiecare vinde ce poate. Deci fiecare vinde ce poate, ei nu sunt genul să cerșească, vin să-ți vândă ceva. Dacă n-au ce, erau unii care vindeau bidoane goale, cred că găsite pe marginea drumului, pentru că nu aveau altceva ce să vândă și aveau nevoie de un bănuț să trăiască. Efectiv, tot ceea ce se întâmplă aici este pentru supraviețuire. Da, nu vine să cred că există așa ceva, deși mă gândeam că există, dar e una să știi despre existența lor și alta să vezi și să îi cunoști și să le vezi zâmbetul și ochii. Privirea aia care nu vrea să-ți ceară, dar vezi nevoia, simți nevoia. Îmi pare rău că, aoleu, ce? How many people do you estimate there's in Kibera? Around a million. How much is the rent? Yes, for a house as yours. It depends. For ours, we pay 3,000 shilling. Kenya shillings. Da, asta înseamnă 120 de lei chiria pe lună. Mi se pare enorm pentru o casă ca asta. Yeah, I think it's expensive. It's expensive.
Because people normally live in $1 a day. Yes. Yeah. Maybe someone makes 100 shillings a day. We have school fees, rent. Yes. Yeah, we also have to purchase clothes and Yeah, food. Deci cu cât ne apropiem mai mult de râu, cu atâta chiria scade și securitatea este mai slabă, pentru că vine flood, cum zici flood, Melissa, pe românește, inundația. Vine inundația și uite cum arată o casă peste care a trecut inundație. Nu mai e mai nimic de ea. Și este și mai mizerie pe cursul râului și cam asta e. Adică, mizerie cumva este peste tot, dar aici este topul de mizerie. Jumbo, how are you guys? Very fine. Fine. I'm also a motorbike. I also like motorbike. You like motorbike? I like motorbike. I have one at home. Yes. How's the business going? Not so good. We are facing some challenges. Yeah. We are hoping that we can come with your motorcycle over here, but I see you are walking. Yeah. Where are the bikes? Da, mi-a fost este comunitatea motocicliștilor din Kibera. What's your name? I am Skangman. Scanman. Yeah, I'm scanning in the streets. Ah. Yeah, like you watch over. Yeah, I'm Skangman in the streets. Yes. We also like motorbikes. We like to ride motorbikes at home. So yeah. We don't have boda in our country. Why? Because the motorbike season is really short. Yeah, it's like just from April to October. The other ones we have snow, so it's very cold. Where are you from? Romania. Hey. Do you know where is Romania? Yeah, I know. Bucharest. Wow! Bravo! Yeah. How come do you know? I've been there. Yeah. Yeah, it's true. I remember. Vezi cum face focul. Unde e? Cu haine. Unde e? Face... N-are lemne, dar are haine. Să le bagă în foc. Da, mami, încălzesc cu haine, zici? Da, pune haine în foc. De ce oare? Nu știu. Deci la ce suntem șocați cumva în Kibera este că aproape la orice colț de stradă și din 300 în 300 de metri este o biserică. Este tare. Deci cumva este extremă. Sunt oameni care își doresc foarte mult ca să trăiască în pace, în liniște, să trăiască o viață curată și faină. Și în partea cealaltă e o altă extremă de oameni. Nu te atingi, mami, de gard. M-am atins acum. Să nu fie electric. Păi nu, n-am auzit niciun bzz. N-am Nu auzit. trebuie să auzi, o să simți. Curentul se simte, nu se aude. De ce? Simți cât electrocutează. Oamenii din Kibera, dar și kenienii în general, valorifică educația mai mult ca orice și sunt dispuși să plătească oricât numai să le ofere copiilor lor educație și am văzut asta din ce am vorbit cu oamenii cu care ne-am întâlnit. Kibera are vreo 2 km jumătate, are o stradă așa lungă și pe de o parte și de alta are magazine, adică tarabe de astea cu fiecare vinde ce poate, biserici și da, pe parte și de alta sunt întinse așa pe labirint, stil labirint, casele lor, să le numim așa. Suntem bucuroși tare că frații noștri în Hristos cu care ne-am întâlnit ne-au arătat viața lor și au fost și deschiși să o arătăm și vouă și cu siguranță vizita asta în Kibera, cel puțin vorbesc în dreptul meu, m-a făcut să nu mă mai plâng niciodată de oricât de puține finanțe aș avea sau oricum mi-ar merge și da, să regret orice moment în care am făcut-o și sper că v-a îndemnat și pe voi puțin către atitudinea asta.
În sezonul ploios, noi acum suntem în sezonul, intrăm în sezonul secetos și nu mai plouă așa mult, dar în sezonul ploios, când vine ploaia mare, plouă câteva zile la rând, mult timp, a venit o apă mare și toate gunoaiele astea pe care le vedeți voi pe aici și tot râul ăsta s-a umflat și toate casele efectiv au fost dărâmate de inundație. E wow! Ia uite, au și un porc aici, ia uitați-l! Drumurile sunt pline de gropi, gropile pe care le cunoaștem și în România, dar aici nu prea sunt drumuri asfaltate decât cele principale. Restul, străduțe, unde locuiesc oamenii, totul noroi, totul canalizare pe jos, urină, mirosuri. Ce mai e, mă? Este șocant tot ce am văzut astăzi. În același timp suntem mulțumitori și recunoscători. Vă arătăm și vouă ca să fiți recunoscători, chiar dacă știm că am recunoscător pentru tot ce avem noi. Exact, recunoscător pentru absolut tot ce avem. Da, de noi puteți să ziceți, da, dar voi trăiți peste medie, vă plimbați, da, voi care ne vă uitați la noi, sunt convinsă că aveți mult peste ce au ei aici. Chiar dacă poate nu o duceți și nu aveți absolut tot ce vedeți în America sau pe YouTube-ul european, dar noi ne simțim răsfățați și mă gândesc cum am putea să facem să ajutăm mai mult familiile astea. Ce mă bucur foarte tare este că am avut această ocazie, privilegiu, mulțumesc lui Dumnezeu pentru asta, că am putut să ne aducem și copiii, să poată să vadă, să se deschide orizonturile de micuți, să vadă ce înseamnă că mai există o altfel de viață și să știe să aprecieze și să știe să ofere. Sper și sunt convinsă că excursia asta noastră aduce o schimbare în noi, în minți, dacă nu acum, nu, poate nu se văd cei mai darnici copii din lume. Sunt convinsă că excursia asta o să aducă o schimbare în ei și în noi, și da, vedem viața altfel și e super tare dacă pot vedea viața de micuți și să învețe să ofere mai mult empatia. Așa îmi doresc să se dezvolte în ei empatia și mulțumirea. Să fim mulțumitori de absolut orice lucru. Și ca ziua să fie așa plină, am rămas și cu mașina închiriată, proaspăt închiriată, fără baterie. Trebuie să o pornim ca să ajungem acasă.